Bună și bine te-am găsit! Haideți să vedem ce ne rezervă tarotul pentru tine, dragul meu rac. Am să folosesc pentru tine tarotul Rider White. Haideți să vedem ce ne transmit astrele. Puțin, ca multe cărți, este o energie foarte puternică aici, dar începem victorioși. Niște mesaje. Bun, aici ceva clar s-a întâmplat, pentru că sunt foarte multe cărți în contradictoriu. Este o situație foarte schimbătoare. Vreau să mă asigur că nu s-a mai întors. Ba da, nicio carte în pachet, o să o pun aici. Și o să mai iau una. Aici este o situație foarte schimbătoare de la o zi la alta. Mi se pare că astăzi te-ai trezit bine, ai o energie foarte bună. În următoarea zi este exact opusul și nu înțeleg de ce. Văd foarte multe nemulțumiri pe plan material. Și este prezentă o stare în care te judeci foarte mult tu pe tine. Haide puțin să clarificăm. Șaptele de bâte. Începem cu începutul. Cred că va fi o etalare destul de lungă, pentru că nu înțeleg de ce așa de multe mesaje. O să înțelegi în curând. Sau nici nu știu exact cum să zic. O să înțelegi în curând de unde vine această victorie, pentru că își faci loc turnul în viața ta. Nemulțumirile tale și episoadele în care te judeci foarte mult pe tine o să fie schimbate de către turn. Hai să vedem ce schimbare îți aduce turnul. Aduce o binecuvântare în legătură cu o relație. Haideți să vedem la ce anume se referă. Este o relație care o să meargă în parte de familie, da? Văd o posibilă căsătorie aici. Dar văd în același timp foarte multe vești pozitive, vești bune. Sunt foarte multe gânduri care te neliniștesc acum și văd că vei primi în curând o nouă ofertă. Deși nu ești foarte tentat sau tentată să accepti această nouă ofertă, pentru că tu ai acasă cam tot ce ai nevoie și magicianul dovedește acest aspect. În plan sentimental vine turnul și își pune amprenta. Șaptele de monede, la ce se referă? De ce intervine această monotonie? Mi se pare că pe undeva, exact ce ziceam, deci acum relația este una perfectă, iar acum vine și vin alte cărți și spune că relația este foarte toxică. Avem aici o pisicuță neagră care nu este cea mai favorită. Marea preoteasă și patrule de monede vorbesc despre un triumf, poate pe plan material, poate la locul de muncă. Avem o energie foarte puternică aici, regele de spate, clar, o răceală. Sunteți gata să acționați, să luați atitudine în orice moment, dar totul se leagă de planul sentimental. La voi este o adevărată regele de cupe sau și regina de cupe. Este aici o relație de suflete pereche, dar nu știu dacă încă sunteți în această relație, pentru că din cărțile care tocmai au fost,
Acum văd din nou. Regele de bâte cu regina de bâte. Vă apropiați de o relație cu un suflet pereche și cred că sunteți într-o altă relație și sunteți cumva prinși la mijloc sau prinse la mijloc. Lumea vă pune în centrul atenției. Cred că de aici sunt nemulțumirile. Văd o tristețe profundă. Șasele de spade vine și vorbește despre o tristețe profundă, dar vreau să clarific, să-mi dau seama exact de ce această tristețe este în legătură cu o decizie. Poate vă gândiți de mult să... Iar vine ceva în contradictoriu. Vă gândiți de mult să încheți această relație care nu mai este benefică, ca să faceți loc relației cu un suflet pereche, pentru că a apărut de 2 ori această conexiune, dar și luptați pentru această relație. Luna februarie nu va fi tocmai o lună ușoară pentru voi. Pentru că voi nu știți exact ce vă doriți voi pentru voi. Nu știți unde este fericire, nu știți unde o găsiți, nu știți unde să o lăsați. Dar într-un final o să vină și finalitatea unui ciclu care vă supără. Nu știu dacă o să vină finalitatea relației în care sunteți sau finalitatea... Da, am înțeles acum. Vine finalitatea relației în care sunteți și o să faceți o mișcare foarte riscantă și riscați pentru o altă persoană. Este destul de riscantă această mișcare, pentru că avem aici, în această etalare, cam totul este opus. Avem o finalitate și un început. Poate de aici și 2-ul de spade. Dar hai să vedem 4-le de cupe. Vă gândiți să renunțați, da? Vă strângeți lucrurile și plecați, nu mai vreți să faceți foarte multe pentru această relație, pentru că vi se pare că persoana cu care sunteți nu vă merită. Și a început să fie o relație care nu mai vorbește doar despre iubire, vorbește și despre o atracție mai mult fizică decât sufletească. Probabil aici este problema, nu vă mai regăsiți în această legătură. Nu o să fie o lună ușoară, nu este o situație ușoară. Dar în cele din urmă totul se va rezolva. Doar o să mai dureze un pic pentru că păreți că nu mai aveți încredere nici în voi. Sper să văd dacă putem obține Sunt foarte multe cărți din care încerc să iau cât mai multe ca să fac un singur mesaj. Sunt foarte multe cărți. Vă simțiți pierdut în ceea ce urmează, da? Adică, având în vedere că ieșiți dintr-o relație, vă simțiți pierdut și fără speranță. Dar 2 de monede și valetul de cupe vin și vă redau speranța în ceea ce privește un nou început. Un nou început pe care nu vi-l doriți. Nu vi-l doriți pentru că nu mai credeți în iubire. Nu mai credeți în nimic. Sponsoratul e... Încercați să puneți toate ideile în ordine, însă o să vă fie foarte greu, pentru că sunteți foarte negativist sau negativistă. Sperați la ceva mai bun, pentru că de aceea intervine turnul, să vă ofere ceva mai bun, doar că sperați, nu și credeți și vi se pare că toate oportunitățile care vin înspre voi sunt doar cum să vă zic, sunt doar niște oportunități care vin și pleacă, nu sunt niște oportunități benefice, da? Trebuie să aveți răbdare voi cu voi
Pentru că, într-un final, eu cred că o să fie bine, da? Deși nu, voi nu vreți să acceptați. Nu vreți să acceptați decât că viața nu este făcută pentru voi și că voi sunteți făcuți doar să pierdeți. Da. Nu vreți să vedeți o finalitate frumoasă, vă pare rău, suferiți, sunteți triști sau triste și mai mult de atât nu vedeți. Mai vreau o carte ca să pot să am primit-o. Bun. Avem îndrăgostiții, asul de spade și valetul de monede. Chiar dacă refuzați această nouă ofertă, o să vină înspre voi din nou și din nou și din nou, până când o să vă lămuriți că este ceea ce trebuie. Pe cât pare de complicat, pe atât pare și de simplu. Să vedem un sfat de la oracolul îngerilor. Avem două carduri. Lăsăm așa 3 carduri. Le-am pus eu invers. Bun. Avem o dată așa, Arhanghelul Uriel, da? Ne spune, emoțiile ți se vindecă, permițându-ți să te deschizi către o iubire mai înaltă. Te voi ajuta să înlături mânia și neiertarea din inima și din mintea ta. Mi se pare că persoana cu care sunteți o să vă dezamăgească. Și de asta vreți să opriți această relație. Și avem încă două carduri. Îngerul Chantal și Îngerul Omega. O nouă iubire se va înfiripa, fie cu o ființă, fie cu o nouă ființă, fie prinderea unei iubiri mai vechi. Fii gata să dăruiești și să primești iubirea. Fiecare om merită iubire, bineînțeles. Victorie, dorința ți se va îndeplini, continuă să faci treabă bună. Poate că te-ai rugat foarte mult să se facă dreptate pentru tine, iar acum divinitatea te ajută să obții ceea ce ți-ai dorit. Acum, la final de etalare, vreau să văd cum te poate ajuta oracolul lumii. Am văzut că s-a întors o carte, un pachet. Se apropie sfârșitul unui ciclu dificil, dar în același timp norocul este de partea ta. Acest ciclu se încheie ca tu să poți să îți reiei viața mult mai sănătos și mult mai frumos. Să vedem dacă mai putem primi un ultim mesaj care să completeze. L-am și primit mai multe. Bun, am înțeles. Așteaptă-te la o schimbare majoră. Emoțiile sunt la apogeu. Transcendeți temerile și practică meditația și contemplația. Nu trebuie să te temi de această finalitate, pentru că este o finalitate pe care divinitatea o sprijină și, bineînțeles, este înspre binele tău. Eu îți mulțumesc că m-ai lăsat să îți transmit aceste mesaje, sper să te ajute și sper să revii cu drag la mine pe canal. Mulțumesc!